În casa băieților, ceva nedefinit flutea în aer, iar atmosfera era tensionată mai ceva ca în vestul sălbatic. Era de ajuns o observație ne la locul ei. Mai cu catifeaua asta, că o iau pe apte. Cred că vrei să te tund. Cred. El? Eu de atâta te-am întrebat. Cred că vrei să te trun. Dacă vrei să mă ocup astăzi de tine, spune-mi. Da. Păi nu îmi pun eu mintea cu tine. A. Dacă nu te deranjezi și-mi văd de treabă, hai, până la catifea totul, să nu fac măr cu tine cumva. Iară faci atacuri la cort. La catifea, nu? Da. Hai, nu-mi timp de lanță, să nu te pun pe lanț afară. Mama. Pe terasă. Un mic conflict ce putea fi evitat, după cum avea să explice Alex lui David. Spune-mi frumos, te rog frumos, dă-te la oglindă că nu-ți mai pieptăna barba, că vreau să mă spăl pe dinți. Și se poate vorbi și frumos. Dar tu fiind un vagabond mental și un analist foarte concentrat pe anumite subiecte și anumite detalii în această emisiune, cu mine nu-ți merge. Eu ți-am mai spus ție că e greu. Dacă te lasă în pace, nu înseamnă că am ceva personal cu tine. Vrei să joci cu mine la tactică și la strategie? Spune, bă, vreau să fac strategie cu tine. Fii tu analist, dar totuși... Îi apreciez ideile, apreciez punctele de vedere, dar nu trece cu mine, că n-are rost. Ai mai dat o dată tatuaje, haine, geacă de piele, corpuri vopsit în cap și s-ar putea, ți-am spus, până în final să te bați cu propriile tale arme. Aole, mamă. Eu ți-am spus. Deja nu, niciun mamă, doar îți spun ca să știi. Deja m-am speriat. Dar nu trebuie să te sperii, că n-am nevoie să te sperii de mine. Țară și pai la partea alealtă psihică. Păi vreau să mă arăt. Păi dacă nu vreau să-ți arăt, eu înseamnă că nu merge. Eu vreau să văd. Însă atitudinea lui David nu invita la conciliere, mai ales că oponentul său era deja întărâtat de mormăieli și provocări. Bă, Alex, ai dormit rău? Păi n-am dormit rău, dar văd că o dai, așa, pe hop, pocolit. Prea mult timp în preajma lui Radu. Nu stau prea mult timp în preajma lui Radu, n-am eu treabă cu Radu. Tu, dacă ai ceva probleme cu Radu, rezolvă-ți-le. Mamă, ce le dă ăsta, bă, gata, mă, gata. Tu crezi că eu cad la provocările tale și la... Stai cu minte, tata, mă rog. Reduc-le, gata. De când am intrat în această casă, nu te-am jignit, dar tu dai niște atacuri și la faza că dacă am tatuaje și mă îmbrac cu bune. Hai că ai zis destule. Eu ți-am zis, măsoară-ți cuvintele. Fii băiat pentru că am pretenții la tine, pentru că ești un băiat foarte deștept. Mulțumesc, Răducu. Acestea fiind spuse, conflictul părea aplanat, însă odată nervii potoliți, Alex își amintea motivul inițial al șicanelor. El mi-a spus în față mie, eu am o problemă cu tine, unul la mână că ai intrat în casă pentru Andra, nu vreau să mai aduc subiectul în discuție acest lucru, plus doi că stai cu Radu în cameră. Și eu i-am spus lui, dacă stai cu Radu în cameră, rezolvă-ți problemele cu Radu. Mamă, de câte ori repeți asta, mă, mamă. Păi ți le repeți să-ți intre puțin, să te trezești la realitate. Nu mai fii tu, pe mentalitate, cel mai mare analist în casa asta. Ai tot dreptul să spui punctul de vedere. Dar nu-l lua cu școală de asta ieftină cu mine, că dacă vrei să mă joc până la final cu tine, cu psihologie invers, să-ți o dau de nu stă, nu mai stai un minut în casa asta. Ce aveți de împărțit? Nu avem nimic de împărțit, doamne. Că fete, sigur, nu. Nu avem de împărțit. El face niște joculețe psihice cu mine, dar nu-i merge. Dar care ar fi scopul la? Exact. Păi nu știu, el are o problemă la faptul că am intrat pentru Andra. Păi n-ai depășit, David? Ba da, am depășit. El așa spune că am depășit, dar tot nu depășește. I-am spus că subiectul Andra e închis pentru mine, dar mai are o problemă la care spune că stau cu Radu în cameră. I-am spus să-și rezolve problemele cu Radu, pur și simplu. Asta e problema, David? Nu am nicio problemă. El repete niște lucruri în continuu. Mai îi spune că... de mai multe ori aceleași lucruri. Nu, dar și tu, Tachine, stai un pic, nu le vorbește de unul singur. Mai ales că face... Răspunde la ceva, la o provocare. Nu, vorbește singur, se plictisește, că n-are ce face prin casă și... Hai, că nu e așa, am văzut dialog acolo. Stai. Chiar nu ne-am uitat la același film? Nu, n-am nimic cu el. Nu știu ce face. El tot el spune știe. Că aș fi un Radu mai mic. E, Răduc. Bă, dar care-i problema cu Radu? Nu e nicio problemă, nici cu Radu. Nici cu Radu. Nu. A fost, acum nu mai e. Încercam doar să ajut pe Mădălina acum câteva zile, dar degeaba, nu merge nimic. Nu merge. Da, nu mai încerc nimic, că nu... Mă, dar numai bine îți vezi tu de relația ta. Da, am văzut și de relația mea. Am timp pentru tot. Ai timp pentru tot? Da, am timp pentru tot. E un om dedicat. Și când mai dormi? Păi nu prea dormi. Și cearta continuă, ce să vezi, partea a doua, că suntem la filme, nu?
Ca să mai schimbe puțin placa, David a scos la înaintare o nouă provocare. Ce-ar fi ca Alex să încerce o relație cu Andra? Cum îmi doresc eu să fiu fericit, așa îți dorești și tu să fii fericit. Da, dacă eu te las, tu, de ce nu vrei? Da, uite că nu vreau să strig fericirea. Nu vrea să-și clădească fericirea lui pe nefericirea. De ce să strig la fată fericirea? Că poate nu-i fericită. Dacă nu sunt genul ei, poate nu-i fericită lângă mine, poate fericită lângă tine. Da, dar a zis că nu e genul tău, că nu ești genul ei. Și după tot a sărit la tine, nu la tine, tot a mi-a sărit din brațe, se bucura pe acolo. Eu zic că ai o șansă. Păi uite, poate nu vreau eu să mai am nicio... Poate vrea să lupți mai mult. Uite, cel mai bun exemplu de luptă este Ștefan, care a luptat și a câștigat până la urmă. Continuă dacă tu simți că mai se mai... Dar vezi, nu mă face să mă reîntorc înapoi. N-are mă curaj, mă, nu mă apoc. Nu pune în ambiție. Hai mă, că acum e cu totul altceva, mă, ți-am zis că i-ai spălat creierul la fată. E spălat, tu n-ai văzut ce o bagă numai în ședințe de-astea. O învață frumos cum se ducă în stânga, cum se ducă în dreapta, ca să-și facă culoar, mă. Dacă era acum finala, alea, pac, deja... Ei, și când am spus eu, David era foarte atent, cureaua se strânge. O să se înceapă să strângă. În ianuarie să fie cuplurile cât mai strânse, da? Ca David încet își va face un culoar, pac stânga, pac dreapta, pac stânga, să fie asigurat acolo în finală. O așa zisă strategie ce-i stârnește râsul lui David, dar nu pentru mult timp, căci provocările continuau. Să fie vorba de gelozie? Altceva era focul lui, mă înțelegi, că venisem eu pentru Andra și că am schimbat noi câteva priviri așa. Dai, cu minte, de bun, că oricum îți place Andra încă când o vezi cu dansul ăla la șciv, recunoaște. În primul rând că Andra e o fată foarte frumoasă. Băi, și felicitări pentru femeia de lângă tine. Dacă tu ai așa o femeie frumoasă lângă tine, înseamnă că și tu ești un domn demn pentru ea. Orice femeie ai avea, mereu vor veni și alții. El dacă o să iasă afară cu Andra, el nu o să o lase nici să iasă afară. Da, nu, o să termine, mă, și nu e, mă, libertină. Nu e așa. Eu sunt gelos când am motive sau când cred eu că am motive. Tași, mă, din gură. Să oferi libertate, să simt omul liber, nu poți să-l îngrădești. Afară, îi oferi libertate, da? Pătură, mă. Bă, dar și o să fie jale cu David, mă? Când o să intre fetele astea noi, mă, că asta nu se poate abține, l-am văzut, că e ca un... S-abține, mă. Nu s-abține, mă. Nu, mă, că el trăiește încă un vis cu Cătălina. Da, și tachinările au continuat. Da, nu știu ce să spun. Mai gândești la Cătălina? Pur și simplu, nu. Asta este părerea mea? Dar de ce? Pe ce te bazezi? Hai că când facem niște afirmații, ar trebui să ne bazăm pe ceva ca să nu se transforme în atacuri. Că uite, poate se supăra Andra. Poate se simte Andra jignită. Eu m-am bazat pe faptul că el se mai gândește încă la Cătălina, pentru că în această emisiune el a mai făcut afirmații despre Cătălina. Și eu pot să zic că tu încă te mai gândești la mine. Da, ai tot dreptul să zici treaba asta. Păi vezi? Pare ceva normal, da. Da, te mai gândești, Alexia? Nu mă mai gândesc la Andra. Păi cum, că ai zis acum câteva ediții, spuneai că da. Păi dacă îți spun că mă mai gândesc la Andra, poate te tachinez eu, cum m-ai tachinat tu în trecut cu Flori. Dar lasă tachinările, că n-ai vintei să te tachinezi cu mine, Alex, să știi. Păi nu mă tachinez. Eu am un scop, tu nu prea ai și văd că nu... Joculețele astea... Toți aveți un scop, ați venit cu același scop aici. Exact. Da, dar momentan nu are relație, să spun așa, și nu are... Bun, și da, dacă nu am relație, ia, asta ar fi îmi un lucru... spune mie foarte multe lucruri și foarte atent la ce fac acum, eu. Acum, faptul că da, e variabil, vă tot ciocniți. David, cumva ești nesigur pe relația ta? De ce te tot întorci la povestea aia? De ce tot timpul cu Alex, cumva, având în vedere că el este legat, mă rog, are un episod legat de Andra în trecutul lui în casă. Ești nesigur pe tine, pe relația ta? Sunt sigur pe mine... De relația mea n-am cum să fiu sigur că se pot întâmpla multe în viitor pe care nu pot să le controlez eu. Și în ultimul timp, mai mult Alex ia de mine, nu eu. El îmi spune anumite, eu nu îi spun mai nimic. Nu spui mai nimic, dar nu, la s-a văzut și nimic. Pe materiale, că tu erai cei care vorbea. Stai așa să spun. Nu dimineața eu cam cine începe și de toate tachinările când te trezești și zici bună dimineața? Nu dimineața. Păi și după spui că glumești cu el. Eu nu te mai înțeleg pe tine. Stai un pic să discut cu el. O dai sub o formă frumos, așa, elegant, nu dai... Bă, dar e frumos, tachinări frumoase, așa. Da, nu am mai avut nimic cu Alex. Ai bunul simț măcar să recunoști. Nu, ai bunul simț măcar să recunoști, atâta. Serios, mai vorbim ca între colegi, mai sunt unele... Am spus să-ți accept anumite glume, dar în momentul când faci anumite tachinări, ba la corp, ba la tatuaje, ba la îmbrăcăminte, deja acolo, nu mai e tachinările care trebuie. Dar tachinează-l și tu.
N-am, nu, nu vreau să-l tachinez la faptul că dacă omul nu se îmbracă, se îmbracă simplu, n-am venit aici să-l tachinez. Bă, vezi că nu te îmbraci bine. Eu cred că doar atunci când spui lucruri mai importante se face material. Dacă s-a făcut material pe ce ai spus tu, înseamnă că ai spus ceva. Ai, pe cine caută materiale în casa asta? Dacă spuneam și eu ceva, mă arătam și eu ce spuneam. Nu vreau să te întreb cine caută materiale în casa asta. Mi-am dat... ce părere am avut? Stai să spun. Ce părere am avut despre? Nici n-am vorbit, Alex. Nu, ce părere am avut despre cuplul tău? Ce v-am spus acum două săptămâni sau acum la o petrecere, ha? O părere foarte bună, nu? Că sunteți frumoși împreună, nu? Da, mulțumesc. Și atunci, am vreo problemă cu tine, sincer? Mă mai gândesc la tine? Dacă mă gândesc la tine, poate intram puțin pe să încerc să fac... Dacă voiam să fiu cu, minte, cu tine, stai cu minte, că eram. Am înțeles? Dar n-am vrut. Am înțeles? Am înțeles. Am apreciat faptul că mi-ai spus. Ei, când încep ca om să dai tachinări de alea frumoase, ba la cor, ba la... te gândești că, bă, oare se reîntoarce, oare să nu se reîntoarce? Reîntoarce-te. Niciodată nu o să mă reîntorc. Ia un loc și așteaptă că niciodată nu o să mă reîntorc. Poate se vei avea o șansă. Niciodată nu o să mă reîntorc. Cine știe? Când of! Iar ori e greu.